Acesta este un gutui, anul 4 de viață, care n-a suferit nicio tăiere, nicio intervenție. După cum vedeți, este crescut destul de haotic, destul de stufos. Asta pentru că este privat de lumină din cauza celor salcâmi pe care nu poți să-i tai sub nicio formă. Iar materialul de azi o să vă arăt cum se formează coroana la gutui în primii ani de viață, dar și alte detalii despre această specie. Am ales să-i formez coroana undeva mai sus, cam la 1,20 m, să pornesc cu ea, din cauza stăvilirii acestui gard și a celor salcâmi. Și primul lucru pe care trebuie să-l faceți și dumneavoastră atunci când faceți acest lucru, chiar dacă îl scurtați mai de jos și îl plantați într-o parte unde aveți tot spațiul necesar pentru el, trebuie să alegeți câteva șarpante principale. În cazul de față eu o să aleg pe aceasta una, pe aceasta două și pe aceasta cea de-a treia. În cazul meu, atâta pot să aleg 3 șarpante principale. Dacă ați putea, dumneavoastră ar trebui să alegeți 4 dintre ele. Aici a fost el plantat de către fiica mea, l-am primit cadou. Aici l-am pus, nu prea am spațiu în curte, exact lângă tocitorile mele de țuică, dar asta nu mă împiedică să nu valorific și acest spațiu și să creăm un pom frumos care să fructifice așa cum trebuie. V-am spus, pentru început trebuie să vă alegeți șarpantele. În acest caz eu sunt nevoit să elimin tot ce a crescut pe tulpina lui, inclusiv lăstarul de jos. Iar tăierile la gutui sunt asemănătoare cu cele ale mărului, pentru că sunt tot semințoase. Nu trebuie niște tăieri foarte speciale, decât că va trebui să creăm o coroană aerisită, o coroană oarecum liberă pe centru, am putea spune sub formă de vas, dar nu este chiar un vas autentic, cum facem în cazul piersicului, în cazul prunului, în cazul caisului. Tăierile la fel le vom face în cep, acolo unde vrem să generăm creșteri, sau la inel, acolo unde nu ne interesează să mai crească absolut nicio ramură. Elimin tot după trunchiul lui, până ajung în zona în care vreau să creez șarpantele, în care vreau să creez coroana acestuia. Și iată am ajuns și în partea de sus, aici unde aleg cele 3 șarpante principale. Văd că mai sus de ele am deja niște creșteri pe care eu nu le elimin sub nicio formă în acest an. Le las așa cum sunt. Singurul lucru pe care îl voi face o scurtare sau o tăiere de trecere, la fel cum procedăm și în cazul mărului, aici în această zonă, și după aceea mă duc mai sus pe etajul superior. Spre deosebire de măr, gutuiul fructifică sub alte forme. El fructifică pe niște formațiuni numite măciulii, așa cum este aceasta de aici. Ia să focalizăm să vedem. Da? Vedeți? Deci este o parte mai îngroșată, ca o măciucă. Și acestea sunt elemente de rod și nu trebuie să ne atingem de ele. Sau pe alte formațiuni numite coarne de melc. La fel, niște formațiuni care seamănă cu coarnele unui melc. Revenim la șarpantele noastre și vedem că le alegem pe acestea. Creșterile acestea le las pentru că sunt de garnisire, nu este nicio problemă și merg pe prima ramură care o aleg drept șarpantă și văd că la undeva ea începe să tindă cu o creștere laterală. Deci fac o scurtare în această zonă, iar la următoarea, aceasta de aici, voi face la fel o scurtare, aproape la același nivel cu aceasta, la o mugure exterior care să-mi dea o creștere în acea zonă. După aceea îmi îndrept privirea către ramura aceasta principală pe care urmează să o las, cea de-a 3-a șarpantă, și văd că în vârful ei am 3 direcții de creștere, vin și fac scurtări la muguri exteriore și aici, iar pe aceasta o scurtez mai jos, tot la un mugur exterior, pentru a atrage sevă și a genera creștere în această parte. Mai am una în această zonă, dar tinde să ducă către celelalte 2 și pentru asta o elimin total. Da? Și am rezolvat problema acestei șarpante și problema celorlalte 2 șarpante. După aceea mă uit în interior, văd că aceasta se duce către interiorul coronamentului și automat sunt obligat să o elimin. La fel și pe aceasta de aici. Și după aceea mai mă uit să văd dacă îmi mai intră ceva
în conflict pe zona respectivă și aș putea spune că am reușit să formăm coronamentul gutoiului. Am mai putea să luăm un alt caz și să o eliminăm pe aceasta de aici, din această zonă, și să păstrăm două ramuri principale. Adică două elemente de schelet din care să formăm următoarea coroană. Dar în funcție de creșterile pe care le vom avea, vom face asta anul viitor. Iar dacă privim dintr-un alt unghi, și să trag eu puțin de asta de aici, da? Am putea să lăsăm doar celelalte două ramuri, ca șarpante principale, ca prelungire ale trunchiului, din care să dezvoltăm următorul coronament. Dar asta va implica să o eliminăm pe aceasta anul viitor. Așa că, dragilor, situația este simplă. În funcție de cum vreți să gestionați coroana pomului, eliminați sau scurtați. Toate aceste creșteri le lăsați astfel încât să nu degarnisiți scheletul pomului. Și după aceea, în funcție de ce va crește și cum va rămâne, veți căuta pe cât posibil să formați coroana într-un fel în care să primească și oarecare lumină, dar totodată să fie aerisită. Iar aceste elemente de rodire nu vă atingeți de ele sub nicio formă. Măciuliile și coarnele de melc. Spor la treabă și tăiați-l aproape la fel ca pe măr. Este cam același lucru, decât că trebuie să știți elementele structurale de fructificare, că sunt reprezentate de măciulii, de coarne de melc, de alte chestii și să știm să nu umblăm la ele, de fapt de drept ca în cazul oricărui pom. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!